Deci există o anumită lungime de timp în care noi vom reuși să depășim aceste probleme? Într-un 200 de ani se rezolvă oricum. Nu, deci depinde ce noi vrem. De atâta că multă lume vede problema identității naționale esențiale, de atâta că noi am putea eventual să avem unirea cu România și atunci ce rost mai are să te frământi cu asta, dacă este soluția miraculoasă. Uh-huh. În realitate, eu nu spun dacă trebuie, dar propriu zis, asta s-ar putea întâmpla în baza unui referendum amplu, în care o să participe multă lume și o să votez majoritatea, dar nu majoritatea. Și inclusiv pe teritoriul României, nu doar aici. Da, și România trebuie să fie gata dacă pentru asta, dar ok, dați să vorbim de partea noastră. Ca să fie consensul ăsta, ca să fie un vot, și asta n-ar trebui să fie 50% plus un vot, asta trebuie să fie cel puțin 2-3 de populație să voteze pentru asta. Ca să fie asta, iarăși, de pildă azi la noi, etniile minoritare sunt amenințate de românizarea sau moldovenizarea societății noastre. De dacă istem că o să-și pierdă identitatea lor. Și dacă noi nu o să găsim soluții la asta, dacă noi nu o să găsim, cum să le spunem, că noi trebuie toți să vorbim română și să o cunoaștem, dar asta nu înseamnă că voi nu puteți învăța și nu puteți să aveți școli unde cu predarea limbii voastre o să păstrați cultura sau noi n-o să vă socotim niște cetățeni de calitate a doua. Dacă nu o să fie asta, problema unirii cu România pentru dânsă e și mai strașnică decât, să spun, românizarea internă. Deci noi niciodată n-o să avem consensul social pentru unire. Noi dacă vrem să mergem într-o direcție sau altă, noi, în primul rând, toți trebuie să ne unim împreună. De atât că, știți, când e vorba de o echipă managerială mică, de pildă, sunt într-o echipă 5 oameni și ei decid, sunt câteva posibilități cum să fac un task de lor managerial. Și ei decid să voteze. Dacă 3 au votat, chiar că facem așa, și 2 au votat altfel, când e vorba de o echipă mică, nimeni nu se gândește că 3 să fac într-un fel, dar 2 să apuc să fac tot acea altfel. Au votat, toți să apuc să fac împreună ceva. Dar când e vorba de stat, noi nu știu cum nu mai vedem asta. E că noi votăm la alegeri 60% pentru, spun, mișcarea înspre Uniunea Europeană și 40% înspre CSI. Sau invers. Bun, Uniunea Vamală, să-i spunem. Și, adică, gata, am votat, ar trebui tot să lucrăm pentru aceea ce a votat majoritatea, cu condiția că majoritatea nu abuzează de poziția majoritară și nu pune niște chestii care sunt inacceptabile pentru minoritari. Dar noi nici nu așa, știți, la noi orice decizie se sabotează, se combate, adică, ok, ce au votat, eu nu sunt de acord. Și de ce nu uitați, 30 de ani noi nu ne mișcăm nicăieri, cum stăteam în deriva, așa și stăm.